cu civilizațiile extraterestre. Vreau să vă spun că participarea anul acesta a fost deosebit de mare, iar titlul mai mult decât sugestiv. Iată, 2010, anul contactului de la Hollywood la realitatea imediată. Deci iată cum suntem pregătiți și prin titlul acestui congres la care participă, vreau să vă spun, personaje și personalități renumite. Aș vrea să vă spun numai unul care a fost la noi în țară în urmă cu vreo 2 ani, l-am prezentat și eu într-o emisiune a mea. Este vorba de Roberto Pinotti, specialist american, specialist italian, care a lucrat atât pentru americani cât și pentru Organizația Nord-Atlantică, este consultant în domeniul civilizațiilor extraterestre și mai mult decât atât a recunoscut în numeroase ocazii că i s-a cerut sfatul în a se lua unele hotărâri vis-a-vis de aceste, așa zise, contacte. Știm că avem o organizație SETI, de la Serge, care caută aceste civilizații extraterestre inteligente în cosmos, și o altă organizație, un alt program care se numește CETI, de la Communication, deci care vor să ia legătura cu aceste civilizații extraterestre. Dacă vreți să știți punctul meu de vedere, după ce am bătut lumea în lung și în larg la diverse manifestări științifice pe această temă, după ce am trecut prin zona 51, am fost la Roswell, m-am dus în zona Tibetului, unde se presupunea că sunt acele baze extraterestre, am fost în Alaska, în Groenlanda, spre Polul Sud, de vreo 4-5 ori din cercul polar. Convingerea personală este că acest contact, nu numai că s-a realizat, ci este un contact continuu care se desfășoară probabil încă de la apariția omului pe această planetă. Întâmplător sau nu, problema este care este relația între noi și acești extraterestri. Și ca să răspund scurt la întrebarea maestrului olimpian, părerea personală este că noi suntem observați până la momentul când ne vom dezvolta la o așa etapă încât să fim primiți, știu eu, într-o organizație de Federația Galactică, într-o care o organizație universală, unde probabil nivelul nostru științific de conștiință este nu suficient de dezvoltat pentru a da acces la, știu eu, date, cunoștințe științifice extraordinar de înaintate de dezvoltat. Da, da, exact asta este și părerea mea. Vă mulțumesc, domnule general. Domnule profesor, legat de fenomenul extraterestrilor, este celălalt fenomen al OZN-urilor, de care amintea domnul general mai devreme. Nave sub formă de trabuc, nave sub formă de farfurii, nave sub formă de triunghiuri. Întrebarea mea, care mă obsedează, există cumva posibilitatea ca aceste aparate exotice, numite într-o singură expresie, să zic așa, acronimică, OZN, există posibilitatea ca ele să fie rodul unei tehnologii pământene, secrete? Maestru, dăm voie să fac o completare. Vă rog. La cele spuse de domnul general. În liceu am citit cu foarte multă plăcere literatura tehnico-științifică sau de, hai să spunem, de tip UFO, cum se zice astăzi. Științifico-fantastic, era chiar o colecție. Pare rău că nu mai există. Pentru că, într-un fel, mi-a dezvoltat imaginația. Te determină să te gândești că există și un alt gen de lume și... Că nu suntem singuri în univers. Singuri, exact. Îți dădea un anumit optimism, îți deschidea un orizont. Din păcate nu mai există astăzi. Și oameni care pe vremuri făceau emisiuni la televiziune nu-i mai văd astăzi, din păcate. Și îl citesc doar pe domnul, sau îl menționez doar pe domnul Mironov. Doi dintre cei mai mari scriitori în domeniul acesta, frații Strugatsky și Asimov, spre exemplu, au scris niște cărți extraordinare. Într-una dintre ele se vorbește despre civilizația umană care ajunsese să captureze asteroizi giganți și au făcut o călătorie interplanetară. De pe acest asteroid plecau navele cosmice în stânga, în dreapta, să exploreze spațiul cosmic. Și la un moment dat intră în contact cu o civilizație și mi se pare foarte interesantă ideea, civilizație care îl invită foarte frumos pe cosmonautul pământean să facă stânga împrejur și să plece acasă. Cosmonautul, ușor, cum să spun, vexat, îl întreabă, dar cine ești dumneata? Și spune, noi suntem forța care ținem echilibrul în univers și vă rog să faceți stânga împrejur și să mergeți acasă. Pământeanul îl întreabă, dar de ce? Și atunci explică, pentru că voi, la acest nivel de dezvoltare, ce spunea și domnul general,
Dacă intrați în contact cu o altă civilizație, ori îi cuceriți, ori sunteți cuceriți. Nu aveți încă acel nivel de dezvoltare încât să fiți de tip win-win, de tip câștig-câștig. Revenind acum la întrebarea dumneavoastră, studiile au demonstrat că o civilizație ca și a noastră, care are la bază carbonul, în sistemul nostru galactic, potențial există în jur de 100.000 de planete care întrunesc condițiile similare Terei ca să dezvolte o civilizație bazată pe carbon. E foarte clar că pot exista civilizații bazate pe alte elemente ale tabelului Mendeleev. Este foarte clar că ceea ce noi avem la ora actuală, adus la cunoștința publică și cartea de care spuneați dumneavoastră, vreau să menționez că autorul și domnul general, cu această ocazie îl felicit pentru această lucrare, face o mențiune foarte, foarte clară. A lucrat numai din surse deschise. E foarte clar că există foarte multe informații care sunt clasificate și care, dacă am avea acces la ele, am putea să ne facem un tablou mai cuprinzător asupra problemei. Aceste nave care le vedem uneori sau sunt observate și sunt menționate de oameni de înaltă credibilitate, de la piloți, cosmonauți și mii de rapoarte, exact. Da. Ele dovedesc performanțe tehnologice și de evoluție spațială care nu sunt proprii a ceea ce mintea noastră poate înțelege la acest moment. Ele pot fi, în opinia mea, ori nave realizate de o civilizație extrapământeană, ori nave realizate de către civilizație pământeană, dar cu transfer de tehnologie, cu transfer de know-how, ca să zic așa. Am înțeles. Probabil că acest transfer de know-how este un transfer limitat, întrucât, repet ce am spus la început, cred că noi nu suntem suficient de înțelepți ca intrați în posesia unor descoperiri de mare anvergură, să o folosim în scopuri pașnice. Și aș vrea să spun un lucru. Pe mine cel puțin mă întristează că în România, în media, nu se menționează un lucru pe care îl consider foarte important. Dorin Prunariu este la ora actuală, pentru un an de zile, ales șeful Comisiei ONU, primul român care ajunge șeful unei comisii ONU, pentru cercetarea în scopuri pașnice a spațiului extraatmosferic. Deci România, prin Dorin Prunariu, a fost onorată să gestioneze pentru un an de zile acest domeniu. Cred că pentru toți românii ar trebui să fie un motiv de mândrie. Este foarte clar că tehnologia, eu am lucrat 3 ani de zile în industria aeronautică, este foarte clar că tehnologia care la ora actuală poate fi vizualizată cu simțurile pe care le avem. Noi suntem prizonierii simțurilor și prizonierii minții noastre, care este rezultatul educației noastre. Dacă se desfășoară ceva dincolo de simțurile noastre și de potențialul nostru de a înțelege niște fenomene, este foarte clar că nu e vorba de irealitate, e vorba de ceva pe care noi nu putem percepe. Sunt convins că pământenii dețin, unele dintre state dețin tehnologie care este foarte avansată și probabil obținută prin transfer tehnologic și, doi la mână, este foarte clar că avem la ora actuală și parte de un mixaj între realitate și foarte multă manipulare mediatică, pentru că există niște interese de securitate globală care obligă anumite state să facă un joc de acest fel. Și multe jocuri imagologice. De exemplu, vă dau exemplu numai de unul. La un moment dat, fostul președinte Clinton și cu soția Hillary au făcut niște fotografii pe un aeroport unde țineau în mână niște, să le spunem, mulaje care semănau ca niște ipotetici extraterestri.